Sute de oameni au luat cu asalt uzina Dacia Renault de la Mioveni, cu prilejul zilei porților deschise. Majoritatea sunt foști traficanți de piese Dacia care au dat năvale pe porțile uzinei sub imperiul vechiului reflex. Foștii angajați se așteptau să găsească, așa cum era pe vremea paznicilor metamorfozați între timp în gardieni publici, drum liber la segmenți, planetare, seturi motor, chiuloase și așa mai departe. Din păcate a fost doar o sărbătoare prin care au vizitat uzina, lucru care le-a făcut mai mult sânge rău. Supărați că nu au avut acces nici măcar la niște seturi motor, vizitatorii s-au retras la afacerile înfloritoare pe care le dețin, ridicate din vechiul trafic de piese auto, afaceri care îi recomandă ca personaje de succes în diverse domenii, cum ar fi comerțul cu piese auto, panificație, spălătorii de mașini, balastiere, transport internațional, politică și lista poate continua. Amărâții care și-au păstrat vechile metehne și au furat în continuare pe persoană fizică așteaptă cu nerăbdare noaptea porților deschise, chiar dacă au experimentat și anii porților închise la penitenciarul Colibaș.